Crâșnitul dinților, fie că se întâmplă ziua, fie că se întâmplă în somn, nu este doar un obicei nervos. Este un semn că între dinți, mușchi și articulații există tensiune. Acest obicei involuntar poartă numele de bruxism. Netratat, nu afectează doar zâmbetul, afectează postura, articulațiile și starea generală de bine. Bruxismul este contracția involuntară și puternică a mușchilor masticatori. El poate să apară noaptea, atunci când crâșnim din dinți fără să ne dăm seama, bruxismul nocturn, sau ziua, când ne trezim cu gura încleștată, în special în perioadele de stres, bruxismul diurn. De cele mai multe ori pacienții nu își dau seama că fac asta. Descoperă problema abia atunci când încep să apară simptomele. Printre semnele cele mai frecvente ale bruxismului întâlnim uzura dentară accentuată, sensibilitate la rece și durere la masticație, dureri dimineața în zona tâmplelor și a urechii, senzația de maxilar obosit sau încordat, dureri în zona umerilor sau a gâtului, fracturi, fisuri sau microleziuni la nivelul dinților, pocnituri sau zgomote articulare. Un alt indiciu comun este partenerul care observă zgomotul descrâșnit noaptea. Bruxismul are o cauză multifactorială, adică el apare dintr-un cumul de factori: stres și anxietate. Corpul încearcă să elimine tensiunea acumulată prin încleștarea maxilarelor. Interferențele ocluzale. Atunci când dinții nu se ating corect, mușchii masticatori se tensionează. Ghidajele incorecte, atunci când mandibula alunecă în poziții greșite în mișcare. Problemele articulației temporomandibulare, când articulația nu este corect centrată. Sau obiceiuri posturale, când capul sau gâtul nu sunt poziționate corect, pot activa sau tensiona mușchii masticatori. În cele mai multe cazuri, bruxismul este o adaptare a corpului la stresul fizic și emoțional. Deși la început pare o problemă simplă de tensiune, în timp bruxismul determină modificări vizibile. Dinții se uzează, se scurtează, marginile se tocesc sau se fisurează. Fața începe să pară mai lată, mai tensionată, datorită mușchilor maseteri care se dezvoltă prea mult. Apar dureri la nivelul articulațiilor și a gâtului. Zâmbetul își pierde din luminozitate, iar mușcătura devine dezechilibrată. Bruxismul nu trece de la sine. Dimpotrivă, tinde să se agraveze. Pe termen lung, poate duce la uzură dentară accentuată, retracții gingivale, hipersensibilitate accentuată sau fracturi dentare, disfuncție la nivelul articulației temporomandibulare sau dureri cronice de cap sau de gât. Tratamentul corect urmărește reducerea activității musculare, protejarea dinților și echilibrul funcțional. Tratamentul bruxismului este personalizat și poate include gutiere nocturne pentru relaxare musculară. Ele protejează dinții și relaxează musculatura. Ajustări ocluzale, îndepărtarea contactelor premature. Tratamente ortodontice atunci când avem discrepanțe între oasele maxilare. Exerciții și terapie miofuncțională pentru relaxarea musculaturii. Managementul stresului, respirație, terapie cognitivă și somn de calitate. La OrthoHome nu tratăm bruxismul ca pe o problemă dentară, ci ca o disfuncție complexă, echilibrând dinți, mușchi și articulații. Bruxismul este modul prin care corpul ne spune că ceva nu este în armonie. Cu un diagnostic precis, tratament interdisciplinar și îngrijire constantă, putem opri uzura, reda liniștea articulației și relaxarea zâmbetului. Un zâmbet frumos nu înseamnă doar dinți drepți, ci și o mandibulă relaxată, un somn odihnitor și o stare de bine în tot corpul.